Apărătorii cei nebiruiți ai efhaitenilor, frumusețea mucenicilor și a nevoitorilor însuflețită podoabă, Tiron și Stratilat, Teodori, veniți cu laude și cu cântări să-i încoronăm, căci lupte și biruința muceniciei au răbdat pentru Hristos, căruia se roagă neîncetat ca să ne izbăvim din toate nevoile, care strigăm, bucurați-vă, mucenicii Domnului! Îngerii s-au trimis din cer cu coroană neveștejită să încoroneze creștetul tău cel nebiruit, frumusețea mucenicilor, Teodore Tiroane slăvite, iar tu ca un viteaz al lui Hristos, te-ai arătat apărător nebiruit al credincioșilor din toată lumea. Pentru aceasta strigăm ție, bucură-te, Tiroane, voivodul mucenicilor, bucură-te, lauda și podoaba evhaitelor, bucură-te, apărătorule al credincioșilor, bucură-te, surpătorule al păgnătăților, bucură-te, a mucenicilor podoabă și bucurie, bucură-te, a Bisericii lui Hristos în frumusețare, bucură-te că reverși minuni cu îndestulare, bucură-te că de bucurie pe toți ai umplut, bucură-te că din început biserica ai apărat, bucură-te că pentru dragostea lui Hristos sângele tău ți-ai vărsat, bucură-te, mare mucenice Teodor, putere de sus ai luat prin chinurile tale cinstite de noi, nevoitorule al Domnului, și prin vărsarea sângelui tău ai mărturisit cu fapta iubirea Domnului tău, pentru care, Stratilate, ți-ai dat sufletul tău strigând, Aliluia! Putere vitejească luând de la Împăratul Slavei, ai rușinat mândria lui Lichie prin luptele tale cele mucenicești, și pentru dragostea lui Hristos cu bucurie te-ai jertfit, pentru care credincioșii strigă ție, bucură-te, Stratilate nebiruite, bucură-te, crin și floare din Evhatia, bucură-te că ai biruit tabăra vrăjmașilor, bucură-te că prin chinuri ai câștigat cerească împărăție, bucură-te și noi strigăm ție, bucură-te că armă ai avut crucea Domnului, bucură-te că pe tirani cu puterea ei ai surpat, bucură-te că și pe idoli ai batjocorit, bucură-te că pe idolii lui Lichenie la săraci i-ai împărțit, bucură-te că prin aceasta Hristos a proslăvit, bucură-te că prin răbdare cu nune ai câștigat, bucură-te că spre cele cerești pe toți ne-ai îndemnat, bucură-te, mare mucenice Teodor! Luminându-ți ochiul minții către cer ai privit și de frumusețea celor nepieritoare dorind, nimic n-ai iubit din cele trecătoare, ci și trupul tău, Tiroane, l-ai dat mucenicilor, celor de multe feluri, pentru care ai primit coroană neveștejită și gherdanul biruinței, pentru care cântăm Domnului, Aliluia! Lumină de sus strălucind sufletul tău cel mucenicesc, dar de bogăție te-ai dat credincioșilor, Tiroane, că înfierbântându-te cu râfna bunei credințe, ai scăpat pe credincioși de spurcăciunile celei idolești, pentru care cântăm ție. Bucură-te, ajutorul cel grabnic, bucură-te, strălucirea bunei credințe, bucură-te, ocrotitorul ortodoxilor, bucură-te, înfrânătorul păgânătății, bucură-te că prin colivă pe credincioși ai scăpat, bucură-te, lauda și bucuria episcopului Ioan, bucură-te că el cântare vrednică ți-a dat,
Bucură-te, biruitorule al tiranilor împărați! Bucură-te că și pe Maximian ai rușinat! Bucură-te al bisericii înfrumusețare! Bucură-te că reverși raze strălucitoare! Bucură-te că prin jertfă cu Hristos te-ai unit! Bucură-te că pentru aceasta El te-a proslăvit! Bucură-te, mare mucenice Teodor! Puterea credinței înfierbântând sufletul tău spre mărturisirea lui Hristos, pentru care cu dragoste ți-ai dat trupul muncilor celor înfricoșătoare, sfinte Stratilat, iar noi văzând răbdarea ta cântăm Domnului, Aliluia! Putere luând asupra păgânătății, pe idol ai surpat cu mărturisirea lui Hristos, căruia sufletul ți-ai dat cu mulțumire și te-ai făcut apărător credincioșilor, mucenice Stratilat, pentru care cu dragoste strigăm unele ca acestea. Bucură-te că prin suferință cununa muceniciei ai luat. Bucură-te că într-aceasta ai avut pe Hristos întărire. Bucură-te că pe idol cu puterea Lui ai surpat. Bucură-te strălucirea Iracliei și a Evhaitei. Bucură-te că 7 zile nemâncate ai petrecut. Bucură-te că și alte chinuri cu răbdare ai suferit. Bucură-te că toți care te-au văzut pe Hristos au proslăvit. Bucură-te că prin bărbăția ta puterea credinței a înflorit. Bucură-te că mulți bolnavi ai vindecat. Bucură-te că lui Hristos bună mireasmă te-a adus. Bucură-te că Evhata ți-a cântat. Bucură-te, mare mucenice Teodor! Stea purtătoare de lumină te-a arătat credincioșilor din toată lumea, lauda mucenicilor, Teodore Stratilat, că ai scăpat pe mulți de înșelăciunea idolească și pe Hristos ai mărturisit și ai luat cunună neveștejită din mâna Domnului tău, strigând Aliluia, strălucind prin biruința mărturisirii, sufletul tău nevinovat l-a adus lui Hristos, care a primit nevoințele tale cele mucenicești, arătându-te apărător fierbinte credincioșilor din toată lumea, pentru care strigăm ție. Bucură-te, Stratilate nebiruite! Bucură-te, mărturisitorule al credinței! Bucură-te, diamantul răbdării! Bucură-te, crinul înfrânării! Bucură-te, balsamul vindecării! Bucură-te, cedrul curăției! Bucură-te, ajutătorul săracilor! Bucură-te, ocrotitorul văduvelor! Bucură-te că ești tuturor folositor! Bucură-te că din orice nevoie izbăvești! Bucură-te că sănătoși ne păzești! Bucură-te că și locașul tău îl proslăvești! Bucură-te, mare mucenice Teodor! Mărturisind cu îndrăzneală pe Hristos Dumnezeu adevărat, ai străpuns cu sulița răbdării tale pe faraon cel gândit și închinăciunile elinilor le-ai surpat, rușinând în priveliște pe Maximian, pentru care strigăm Domnului, Aliluia! Mărturisitor fierbinte te-a arătat, mucenice Teodor Tiron, ca fiind dus înaintea tiranului Maximian, nu te-ai rușinat a mărturisi pe Hristos, ci ai rușinat închinăciunile cele idolești, pentru care strigăm ție. Bucură-te că în oastea tironilor ai fost, bucură-te că pe Maximian ai rușinat, bucură-te că pe idolii lui ai surpat, bucură-te că aceasta singur ai mărturisit, bucură-te că prin spânzurare singur ai mărturisit, bucură-te că prin focul cuptorului ai trecut,
Bucură-te că mitropolia Amasiei te mărește. Bucură-te că Humialon, orașul tău, te proslăvește. Bucură-te că acum creștinii serbează al tău nume. Bucură-te că nevoi și izbânzi strigăm ție. Bucură-te, făcător de minuni alese. Bucură-te că prin ele Dumnezeu se proslăvește. Bucură-te, mare mucenice Teodor. Vrând tu, mare mucenice Stratilat, ați mântui sufletul pe care l-ai împodobit cu tot felul de fapte bune, cu rugăciuni și cu milostenii, te-ai gătit spre lupte mucenicești, pe care le-ai primit cu bucurie, cântând Domnului, Aliluia! Străină minune a fost în toată Evhaita și Iraclia, s-a mirat de vitejiile tale, cum toate defăimând și pe împărați mustrând, îndrăzneală ai alergat la lupte pentru dragostea Domnului tău, pentru aceasta strigăm ție. Bucură-te minunea Evhaitelor, bucură-te înfrumusețarea Iracliei, bucură-te podoaba mucenicilor, bucură-te mustrătorul tiranilor, bucură-te jertfă însuflețită, bucură-te că chinurile cu bucurie le-ai primit, bucură-te că sfaturilor lui Licinie nu te-ai plecat, bucură-te că sufletul tău Domnului l-ai dat, bucură-te că el cu bucurie l-a primit, bucură-te că cetele mucenicilor, primindu-te, au dănțuit, bucură-te că și noi, bun apărător, te-am dobândit, bucură-te, mare mucenice Teodor. Toată ceata îngerilor, cu mucenicii și cu stăpânul lor, întru cântări a întâmpinat sufletul tău, mare mucenice Teodor Tiron, încoronând creștetul tău cel nebiruit, cu gherdanul mucenicilor, și toți au cântat cu bucurie, Aliluia! Toată făptura s-a alăturat lângă lauda pe care ți-a făcut-o Hristos, mirele tău. Îngerii priveau așteptând venirea ta, mucenicii cântau biruința ta, iar pământul s-a sfințit prin stropirea sângelui tău. Iar noi, robii tăi, aducem laudă muceniciei tale, cântând acestea. Bucură-te că ele au încoronat creștetul tău, bucură-te că cerurile au sărbat intrarea ta, bucură-te că neveștejită cunună ai primit, bucură-te că pentru credincioși rugăciune ai făcut, bucură-te că Hristos cererile tale le-a plinit, bucură-te că El prin tine s-a proslăvit, bucură-te că biserica apărător te-a câștigat, bucură-te al locașului tău grabnic apărător, bucură-te că de ispite, de furtuni și de judecăți ești risipitor, bucură-te, mare mucenice Teodor. Privind la frumusețea cerului, ți-ai luminat privirile minții, cunoscând pe ziditorul cerului și al pământului, făcător al totului, cu bucurie l-ai lăudat, mucenice Teodor Stratilat, și cântare ai cântat Domnului, Aliluia! Ritorii, cei mult vorbitori, au amuțit ca niște pești fără de glas, cum tu, un tânăr ostaș, ai defăimat frumusețile lumii, mergând cu bucurie spre chinuri, unde ai arătat lupte biruitoare, de care mirându-se cântăm ție acestea. Bucură-te, ritor între mucenici, bucură-te, trâmbiță propovăduitoare, bucură-te, luptător nebiruit, bucură-te, răbdătorule de patimi, bucură-te, gherdane al răbdării, bucură-te, căci cu bărbăția ai mărturisit, bucură-te, că credința nevinovată ai păzit, bucură-te, că la aceasta și pe noi ne-ai sfătuit, bucură-te, căci cu îngerii te-ai unit,
bucură-te, căci cu ucenicii locuiești. Bucură-te, că prin chinurile tale pe toți îi veselești. Bucură-te, mare mucenice Teodor, vrând să-ți mântuiești sufletul și să câștigi viața nemuritoare, te-ai păzit nevinovat de tot păcatul și cu virtutea sufletului ai dorit pe Dumnezeu, care este marginea doririlor, pentru care și ultima picătură de sânge cu mulțumire ți-ai dat cântându-i Aliluia! Vrând noi nevrednicii a-ți lăuda mucenicia și nevoințele tale, Sfinte Mare Mucenice Teodor Tiron, prin rugăciunile tale cerem ajutorul cel dumnezeesc, cântându-ți cu dragoste acestea. Bucură-te că sufletul tău curat tot pământul a sfințit. Bucură-te că într-o suirea ta spre cer toți diavolii s-au îngrozit. Bucură-te că și văduva ajutorul tău a primit. Bucură-te, apărătorule de cetate. Bucură-te, ajutătorule al sufletelor curate. Bucură-te, al păcătoșilor lesne iertătorule. Bucură-te, al tuturor împlinitor de cereri. Bucură-te, al ierarhilor bun sfătuitorule. Bucură-te, al preoților cucernici, de mari daruri dătătorule. Bucură-te, al monahilor bun ajutătorule. Bucură-te, mare mucenice Teodor, împăratul împăraților și domnul domnilor, într-o spățul cel duhovnicesc, a adăpat sufletul tău din pomul vieții, unde ai auzit glasul puterilor cerești și dansurile mucenicilor și de bucuria aceea îmbălsămat fiind, ai cântat împreună cu ei Domnului, Aliluia! Împăratul Maximian, cu toți muncitorii lui, n-a putut birui sufletul cel de diamant. Mucenice Teodor Stratilat, nici nu te-a putut despărți de doritul tău Hristos, căruia te închinai cu dragoste, pentru care scântăm ție, bucură-te, cinstitorule al Sfintei Cruci, bucură-te, purtătorule al patimilor lui Hristos, bucură-te, râvnitorule al împărăției cerurilor, bucură-te, bine primitule în locașurile ei, bucură-te, diamantul și steaua credinței, bucură-te, fulgerul rugăciunilor sfinte, bucură-te, primitorule al rugăciunilor noastre, bucură-te, veșmântul darurilor care ne acoperi slăbiciunile noastre, bucură-te, împlinitorul cererilor noastre, bucură-te, al locașului tău înfrumusețare, bucură-te, al robilor casei tale cu cernică și sfântă mângâiere, bucură-te, mare mucenice Teodor, harul mucenicești împarți tuturor credincioșilor, Sfinte mare mucenic Teodor Tiron, preoților ești podoabă și lumină, celor ce cu dragoste serbează prăznuirea ta și te cheamă cu credință, le împlinești cererile. Mie, celui nevrednic și mai mult decât toți păcătoșii, dăruiește-mi să cânt cu bucurie Domnului, Aliluia! Vrând, Sfinte mare mucenic Teodor, a părăsit latura pământului, a ajuns la desăvârșita dorire, unde privești frumusețea împăratului ceresc. Te-ai arătat biruitor încoronat prin sângele tău și n-ai încetat a ajuta cu rugăciunile și minunile tale. Pentru aceasta primește prinos de mulțumire acestea. Bucură-te, steaua harului ceresc, bucură-te, podoaba cinului preoțesc, bucură-te, a mucenicilor podoabă și lumină, bucură-te, lauda celor ce scântă ție, bucură-te, împreună vorbitorule cu mucenicii, bucură-te că și rugăciunile noastre le primești, bucură-te, dătătorule de sfaturi dumnezești, bucură-te, mărgăritar cu care luminezi sufletele,
Bucură-te, diamant, care tai neputințele! Bucură-te, al sufletului meu mântuire! Bucură-te, al locașului tău apărătorule! Bucură-te, al ostenelilor noastre binecuvântătorule! Bucură-te, mare mucenice Teodor! De trei ori fericiților, podoaba ortodoxiei și lauda evhaitelor, mucenicii Domnului Teodor Tiron slăvite și Stratilat nebiruite, rugați-vă Domnului pentru mântuirea noastră, ca izbăvindu-ne din nevoi să cântăm Domnului Aliluia! De trei ori fericiților, podoaba ortodoxiei și lauda evhaitelor, mucenicii Domnului Teodor Tiron slăvite și Stratilat nebiruite, rugați-vă Domnului pentru mântuirea noastră, ca izbăvindu-ne din nevoi să cântăm Domnului Aliluia! De trei ori fericiților, podoaba ortodoxiei și lauda evhaitelor, mucenicii Domnului Teodor Tiron slăvite și Stratilat nebiruite, rugați-vă Domnului pentru mântuirea noastră, ca izbăvindu-ne din nevoi să cântăm Domnului Aliluia! Îngeri s-au trimis din cer cu coroană neveștejită să-mi coroneze creștetul tău cel nebiruit, frumusețea mucenicilor Teodore Tiroane slăvite, iar tu ca un viteaz al lui Hristos te-ai arătat apărător nebiruit al credincioșilor din toată lumea. Pentru aceasta strigăm ție, bucură-te, Tiroane, voievodul mucenicilor, bucură-te, lauda și podoaba evhaitelor, bucură-te, apărătorule al credincioșilor, bucură-te, surpătorule al păgânătăților, bucură-te, a mucenicilor podoabă și bucurie, bucură-te, a Bisericii lui Hristos în frumusețare, bucură-te că reverși minuni cu îndestulare, bucură-te că de bucurie pe toți ai umplut, bucură-te că din început biserica ai apărat, bucură-te că pentru dragostea lui Hristos sângele tău ți-ai vărsat, bucură-te, mare mucenice Teodor! Apărătorii cei nebiruiți ai evhaitelor, frumusețea mucenicilor și a nevoitorilor, însuflețită podoabă, Tiron și Stratilat Teodorii, veniți cu laude și cu cântări să-i încoronăm, căci lupte și biruința muceniciei au răbdat pentru Hristos, căruia se roagă neîncetat ca să ne izbăvim din toate nevoile. Noi care strigăm, bucurați-vă, mucenicii Domnului! Pentru rugăciunile sfinților mari mucenici, Teodor Tiron și Teodor Stratilat, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.